Ce pot eu să fac? Vor să facă alții să țin după mine. Cum fac paparații? Le-am pus capac, le-am pus capac. Ce să le fac, ce să le zic? La orice idee eu sunt prototip. Ce pot eu să fac? Vor să facă alții să țin după mine. Cum fac paparații? Le-am pus capac, le-am pus capac. Ce să le fac, ce să le zic? La orice idee eu sunt prototip. Am o armă secretă sau că mintea mea provine din altă planetă. Într-un fel dau dreptate, e adevărat. La ce fel mă duce capul, sunt prea avansat. Și dușmanii mei cred că am o armă secretă sau că mintea mea provine din altă planetă. Într-un fel dau dreptate, e adevărat. La ce fel mă duce capul, sunt prea avansat. Ce pot eu să fac? Vor să facă alții să țin după mine. Cum fac paparații? Le-am pus capac,